Bună și bine v-am găsit la al treilea episod din seria noastră fascinantă și frumoasă. A fost... Nu... Am luat foc. A fost noapte și am avut niște bătăi de cap cu un zombie și un schelete. Enderman. Să-l batem, să-l batem. Batem sau nu-l batem? Poate luăm bătăi. Unii. Uite. Poate luăm o perlă. Nimic. Sper că am făcut-o degeaba. Ce? Ne-a murit o vacă. Sau s-a întâmplat ceva urât cu ea. Poate. O să încercăm din nou să facem ferma noastră. Pentru că, din cauza memoriei, mi s-a șters tot. Bine, aproape tot, dar cam tot. Uitați, de exemplu, înainte n-aveam carnea făcută. Dar acum o am. O să spargem tot dirt-ul acesta. Sper să nu mai îmi dea crash jocul încă o dată și să iau totul de la capăt și să nu vă placă și etc. De exemplu, eu trebuie să am o lopată și nu știu dacă mai am. Lopată. Da. Dar cu foarte puțin. Să ne punem un stack. Și o să facem tot ce trebuie. Acum să ne punem aici. Și cum vedeți, am încercat să facem o casă. Am încercat să fac o casă. Uitați acolo. Dar nu prea mi-a ieșit deloc bine. Să nu uitați să apăsați butonul de like. Și cam atâta. Și am început o nouă serie de Clash of Kings. Cum am spus acolo, o să facem o zi Minecraft, o zi Clash of Kings. O să săpăm și înăuntru muntelui și o să ne facem și acolo ferma. Nu știu cum o să fie cu școala, pentru că trebuie să învăț. Cum se zice, e un proverb, dacă n-ai carte, n-ai parte. Așa și aici. Și în viața reală, dacă nu înveți, pasi pusi. Cum zic eu. Și știu că apa dă 3 blocuri în fiecare parte. Iar dacă nu le avem aici.
Facem totdeauna avem semințe. Deci cam pe aici trebuie să dea apă. Și o să ne facem armură de iron. Iar după aceea, nu știu. Ce-o fi, o fi. Asta. O să punem momentan așa. Și o să mergem acum să luăm apă. Aici o să fie ieșirea. Nu cred că deja de 5 minute. Acolo este capcana de schelet care... Adică o capcană care am încercat să o fac, dar... Încă nu este făcută bine. Am mai făcut chestia asta cu apa și în episodul anterior, dar o mai facem o dată. Trage un schelet după mine. Sigur trage un schelet după mine. Cum se auzea atunci, cum se auzea acum. Ce? Nu a zis-o până acolo. Deci apa asta se pare că face cum vrea și poftește inimioara ei micuță. Am văzut pe la alți youtuberi că dacă aveau nevoie de o floare, luau botmeal, da schelete, botmeal și le dau pe floare și le ieșea mai multe floricele mai mici, adică puiți de floricele. O să facem și niște intro-uri mai frumoase. Ce? Ce are? În fine, și o să vedem dacă merge ce am făcut noi. Mereu sper să meargă. Și aici se pare că merge. Ajunge acolo. Dacă se extinde și în partea cealaltă, este bine și o să mergem la luat de semințe. În episodul următor cred că o să mergem la minat și o să fie un episod de Minecraft, un episod de Clash of Clans, care nu uitați. Clash of Clans. Așa. Și dacă avem seminție. Și dacă avem o semință o să o facem în casă. Pentru că avem ce ne trebuie. Avem bone și luăm pe aici. O să astupăm.
O să trebuiască să punem toți pe afară. O să rămânem acolo momentan, adică cred că o să rămânem. Nu vin scheletele după mine. Să nu vii, să stai acolo cu minte, cu minte, cu minte. Da, să stai cu minte, mă. Că tu ești cu minte. O să ne astupăm. Avem semințele aici. Și să facem botme. Și aici semințele. Ce? Să mai... Nada? Deci se pare că s-a făcut un update. Și ne dă numai una. Eu credeam că ne dă mai multe, nu numai una. Avem deja pentru pâinică. Mai am semințe. Da. Și cred că aici o să oprim și filmarea. Mulțumesc. Și la revedere.